Pițurcă a negociat în străinătate, însă discuțiile au picat din cauza scandalului cu măștile. Sunt nevinovați, spune el. Pițurcă vrea să scape de controlul judiciar, iar tribunalul va lua o decizie în câteva zile. Pițurcă nu poate părăsi țara și trebuie să se prezinte la poliție de două ori pe săptămână. Mi-a fost luat dreptul la libertate. Cu ce sunt eu vinovat că nu pot părăsi țara când vreau eu? Este adevărat că ați fost în discuție în această perioadă cu o echipă? Da, și dacă a căzut aceste discuții. Nu doar Pițurcă e sub control judiciar, ci și fiul său. Situația grea a fost la mine acasă. Mama mea de 90 de ani, soția mea care era vorba și de fiul ei, dacă fiul meu, Alexandru, venea luni, când a fost chemat și el la aceeași oră cu mine, eram încătușați amândoi. Asta era regia. Pentru ce? Nu există în această afacere un prejudiciu financiar. Eu aveam nevoie să cumpăr influență? Adică e penibil.